Salutare tuturor, aici Dragon Gaming HD și da, după cum vedeți și în titlu, sfârșitul. Și voi ce credeți la ce mă refer, gen când zic sfârșitul? Da, acest canal se încheie aici, nu zic că nu o să mai filmez, nu zic că mă las de tot de YouTube. Aoleu, știu ce ați văzut. Nu zic că o să mă las de tot de YouTube. O să postez pe un nou canal, adică ăsta se încheie aici, deoarece calitatea a fost praf, nici măcar melodii profundă n-am avut. Totul a fost praf, știți? În plus, nici măcar subscriber n-am avut, ba chiar s-au dezabonat mulți. Și da, vreau să zic că aici e sfârșitul, am făcut un an foarte rapid, deoarece am apucat de alt canal și o să filmez alături de Infusion, alături de Cătă 00, prea zisul Nike Pro. Așa, nu uitați să vă abonați și la Nike Pro, că totuși, așa. Da, și acesta va fi și un video cu promovare, să vă arăt și canalului de YouTube. Postează aproape zilnic, bine, ieri n-a postat, dar nu contează. Ok, și acum. Pro. O să vă las și link în descriere. Uitați. Cine sunt, frate, astea? Am dat Nike Pro. Aoleu, și am și un lag infect. De ce am dat pe Howard TV? Așa. Acum 7 ore a avut postat și el în video nou. Uitați, acestea sunt... Ce să vorbesc cu el să nu mai pună și numele meu. O să zic să pună direct numele meu de Minecraft. Ok, acesta este canalul lui, are 8 abonați, doar că eu vreau să-l ajut să crească măcar la 30 de abonați. 24 cu 8, da, peste 30 totuși. Și da, acesta a fost un info video și o promovare. Nu uitați să vă abonați la Nike Pro. Știu, o să vă dezabonați toți la mine acum, că why you don't do this? Da, și așa, canalul ăsta e ruinat. Și da, aici se încheie. Aoleu, frate, termină-te mai repede, că vreau să termin și eu videoclipul cu ăla, cu melodia. Da, după că seama. Da, și aici se încheie videoclipul. Nu uitați să vă abonați și la Nike Pro. Uitați să apăsați odată, eventual like la videoclipurile astea 3 care sunt aici și... Da, aici ne încheiem și noi canalul. Bye, bye!